Bună ziua tuturor! Suntem la episodul cu numărul 4 al podcastului Stare de Bine. Am alături de mine astăzi o persoană foarte specială, o prietenă de suflet, Carmen Iordache. Pe Carmen am întâlnit-o acum câteva luni, într-o tabără, câteva luni bune, într-o tabără și cumva am simțit așa o atracție imediată față de ea și de sufletul ei minunat, pentru că Carmen chiar radiază lumină și frumusețe și bucurie și prin tot ceea ce face și dăruiește celor din jur, reușește să atingă niște puncte importante în fiecare dintre noi. Carmen lucrează cu cronicile akashice și ne ajută să ne descoperim, să ne dezvoltăm acele daruri divine ale sufletului nostru și facem multe alte lucruri minunate, dar am să o rog pe ea să vă spună mai multe, să se prezinte și să ne bucure cu ceea ce face ea pentru cei din jur. Carmen? Mă bucur că sunt aici cu tine, Ramona, și mă bucur foarte tare când văd că oamenii încep să facă lucruri creative și își ascultă intuiția și merg pe lucruri frumoase, că toată partea asta de spiritualism cumva a luat așa o notă foarte gri, lucra numai cu traume, cu blocaje energetice și așa mai departe și uităm partea frumoasă a lucrurilor. Că avem creativitate și avem daruri și că există foarte, foarte multe lucruri care ne pot face să ne simțim bine, nu doar să rezolvăm și să tot vindecăm diverse. Bun, ce fac eu? Lucrez cu cronicile akashice, cu Akasha. Akasha este un fel de bibliotecă virtuală în care se găsesc informații despre absolut orice. Și în această bibliotecă virtuală există cronica fiecărui suflet, un fel de dosar așa, în care sunt înregistrate informații despre tot ce a făcut un suflet, în general, de când a fost creat de divinitate, dar partea pe care mă focusez eu este ce s-a întâmplat de când a venit sufletul respectiv aici pe Pământ, că asta este zona care ne interesează în acest moment. Și merg pe ceea ce se numește profilul sufletului, adică care sunt energiile sufletului, matricea energetică a sufletului și cu ce talente și abilități a venit sufletul respectiv să manifeste aici în planul fizic. Pentru că fiecare dintre noi avem niște talente ale noastre pe care sufletul dorește să le exprime într-o formă sau alta în manifestare fizică și sunt acele dorințe ascunse care ne tot cheamă și care rămân cumva de multe ori uitate așa pe un raft și ne mai aducem aminte din când în când de ele, le luăm, scuturăm praf, le punem la loc. Și ce încerc eu să fac cu oamenii este cumva să aduc în prim plan aceste talente și să treacă de la o existență materialistă bazată pe, ok, trebuie să fac un job, că asta mi-aduce bani, la o existență bazată pe creativitate și pe conectarea la divinitate și asta înseamnă să facă ca și job, ca și carieră, ce este darul sufletului persoanei respective, care de foarte multe ori e foarte diferit de ce ajunge să facă ca și muncă plătită, ca și job, ca să zic așa. Bun, deci asta e. Da, într-adevăr. E o călătorie de descoperire până la urmă, nu? Și de asumare și de curaj. De curaj și de depășirea anumitor condiționări mentale, anumitor tipare mentale, că sunt foarte multe persoane care vin, de exemplu, cu talente artistice, toată zona asta de un talent care, să zicem, nu este foarte productiv, scrie poezii sau și a picta până la urmă, da? Mai ales în societatea noastră, lucrurile astea au fost cumva văzute ca fiind așa, niște lucruri care nu ți aduc bani și care
Chiar dacă, ok, le mai faci în timpul liber, nefiind productive, n-au fost încurajate și e de fapt ceea ce își dorește sufletul să facă și să experimenteze. Și de multe ori persoane de genul ăsta, fir foarte artistice și cu o capacitate foarte mare de a se conecta la planul ăsta creativ și de a aduce idei din planul subtil, ajung să facă niște și ajung în niște joburi gen contabil sau economist, care e total diferit. Și atunci, normal că nu se simt bine, n-au o stare bună, ca să zic așa, pentru că merg împotriva chemărilor naturale și a ceea ce își dorește sufletul să facă și să experimenteze. Deci, cumva, starea de bine a fiecărui om este direct legată de aceste talente pe care le are și aceste dorințe pe care îi le transmite sufletul și pe care în momentul în care le ignoră, starea aceea de bine se strică, nu mai există. Apare starea de disconfort, de lipsă de satisfacție, tristețe, dusă până în depresie și așa mai departe, sau chiar frie și frustrare. În momentul în care oamenii încep să asculte intuiția și chemarea asta a sufletului, încep să se simtă mai bine. Chiar dacă din punct de vedere al societății, ceea ce fac ei poate să nu fie util, productiv și așa mai departe. Îți mulțumesc că ai legat topicul podcastului nostru de subiectul pe care tu îl lucrezi cu oamenii, pentru că într-adevăr vrem să descoperim în acest podcast și cum putem asocia acest instrument pe care tu îl folosești cu starea de bine și cum ne poate ajuta să atingem această stare de bine. Deci, dacă înțeleg eu bine, tu ajuți oamenii să își descopere acele calități, acele daruri, care probabil sunt undeva acolo, bine așezate, dar cumva n-au ieșit la suprafață și oamenii trebuie să ia următorul pas. Care ar fi acel următor pas pentru a pune în valoare acele calități și pentru a schimba un pic traiectoria? Următorul pas este cumva să se reconecteze la talentul respectiv. Asta înseamnă, în primul și în primul rând, să-și găsească timp. Zilnic pe cât posibil, sau cel puțin de câteva ore pe săptămână, să înceapă să facă lucrul respectiv. Și apoi, în timp, să spună da oportunităților care vin către ei, ca talentul respectiv să devină full-time, adică să ajungă să manifeste în fiecare zi și să ajungă să trăiască din pasiunea respectivă. Și aici este una din cele mai mari provocări și aici este unde creezi o spațiu pentru persoana respectivă, pentru că sunt foarte multe dubii și îndoieli și foarte multe oportunități ratate din ce am văzut eu. Adică e incredibil cum în momentul în care cineva își conștientizează darul, încep să îi se deschidă diverse uși, apar diverse oportunități și de foarte multe ori persoana respectivă nu se sesizează singură că sunt oportunități sau are tendința să le lasă să treacă, că îi se pare că nu e ceva sau nu are încredere sau sunt foarte multe îndoiele acolo la mijloc care apar după descoperirea talentului. Adică, deși pare așa foarte important și e un entuziasm la început să știi, e nevoia asta de informație, care este darul al meu. De multe ori e ceva foarte normal și firesc, ceva care oricum persoana respectivă făcea, nu știu, cânta în duș în fiecare dimineață sau când gătea, știi? Adică nu e ceva spectaculos sau o revelație, dar e foarte dificil să ajungă să pună în practică. Adică, ok, da, când gătesc și în duș, dar nu pot eu să trăiesc din chestia asta, știi, așa e foarte... Sau nu sunt Andreea Bocelli și apare și chestia asta de comparație pe urmă și
Și primesc tot felul de invitații să cânte la ziua unui prieten sau în barul unui cunoscut și așa mai departe. Și atunci apare o vocea asta negativă a ego-ului, cum o numesc eu, care sabotează și care nu-i de mine, mi-e rușine, cine știe ce se întâmplă, etc., etc. Și aici este cu adevărat munca de mentorship, o numesc eu, pe care o fac cu oamenii ca să înceapă să se ducă în direcția respectivă și în momentul în care fac câțiva pași, așa cum sunt ei, ezitanți și stângați și mai departe, încep imediat să primească confirmări și încep să capete încredere și lucrurile încep să se lege și oportunitățile încep să curgă și cumva să deschide calea, să luminează calea, ca să zic așa. Am înțeles. Tu cumva le oferi primul pas, acela de îi pui pe trambulină și trebuie să sară. Eu le ofer o confirmare, în primul rând, și pe urmă o conștientizare a lucrurilor care încep să li se întâmple, de fapt, și de drept. Care încep să vină către ei. Asta este procesul. Dar totul este în persoana respectivă. Adică de fiecare dată persoana este actorul principal în toată această piesă. Și cumva cred că din ce am experimentat și eu, asta e partea cea mai înfricoșătoare. Când știi că totul este oricum acolo, înăuntru, și totul e în tine și depinde de tine și ai și informația primită de la Carmen și apoi trebuie să vezi încotro ei și ce faci și cum ajungi să te reîntâlnești pe tine, practic. Până la urmă asta cred că e. Mie mi se pare un proces fascinant de fiecare dată când îl văd și la mine, că și eu sunt într-un proces de evoluție și descoperire și redescoperire permanentă și când îl văd și la ceilalți. Vezi, asta mi se pare, de fapt, aventura vieții. Există tendința asta de a ne plictisi în ziua de azi. Dar, de fapt, putem avea parte de foarte multă aventură dacă noi ne-am urmat chemarea sufletului și am începe să experimentăm toate lucrurile astea care ne tot cheamă. Foarte frumos spus. Aventură. O, da, rezonează foarte bine cu mine. Eu chiar sunt aventurieră și o experimentatoare. Și atunci, da, chiar rezonează foarte bine aventură. Este o aventură și e o călătorie fascinantă. Trebuie un pic de curaj, cred, și un pic de asumare. Da. Da, asta ține într-adevăr de fiecare, de a se mișca din punctul de confort, până la urmă. Da. Și în loc cumva să caută toată zona asta de aventură și de excitement în viețile altora, adică citind cărți sau uitându-se la filme, să o aducă în viața lor făcând activ niște lucruri. Asta cred că este o mare provocare a societății din ziua de azi, cumva să nu mai trăiască viețile altora și să înceapă să-și trăiască propriile vieți. Exact. Și poate asta o să-i ajungă să atingă o stare de bine. Da, cu siguranță. Toată zona asta de călătorie și de a încerca lucruri noi și variate pe care le dorești înăuntru tău, nu are cum să nu aducă o stare de bine. Dar, Carmen, eu sunt foarte curioasă. Ce este pentru tine o stare de bine? Ce înseamnă o stare de bine pentru tine? Starea de bine pentru mine înseamnă în primul rând o stare de calm interior și de pace. Și pe fondul acela de calm interior și de pace vine o stare de bucurie, dar o bucurie foarte suavă, nu genul ăla de supraexcitație care cumva e căutată de mulți oameni la o intensitate foarte mare, dar care mi se pare că dezechilibrează psihicul uman. Deci o pace interioară, un calm interior
cu ornament așa de bucurie, ca să zic, fișca de pe... Să fii și în sezon, nu? Da. Foarte frumos. Și eu mai asociez starea asta de bine, o asociez cu momentele alea în care îmi urmez o pasiune, o chemare și fac ceva creativ și efectiv totul dispare. Dispare timpul, dispar gândurile și mă scufund în ce fac în momentul respectiv. Indiferent ce este, că dansez sau că pictez sau că fac un colaj sau scriu o poezie. Sună într-adevăr foarte, foarte liniștitor tot ce ai spus tu. Foarte calm, relaxant. De ce crezi că unora le este greu să ajungă acolo? Chiar dacă este sublim momentul acela. Cred că sunt mai mulți factori aici. Cred că este o condiționare socială de a ieși în afara noastră de fiecare dată și de a căuta în afară și foarte mult orice în afară agită și este într-o perpetuă mișcare și o stare din aia de activitate și de acțiune non-stop care la un moment dat obosește. Mai cred că e și o teamă de a pătrunde în interior în starea asta de calm și de liniște, pentru că trebuie să te reîntâlnești cu tine când pătrunzi în interior și de multe ori întâlnirea asta cu tine, dacă sunt lucruri nerezolvate, nu e foarte plăcută. Și ar trebui rezolvate lucrurile respective care nu-ți convin la tine înainte să poți să te întorci în interior. Și întoarcerea asta în interior reflectă și conexiunea cu divinitatea și modul în care fiecare privește sau ignoră această conexiune cu divinitatea. Și asta poate să fie alt motiv de a evita întoarcerea asta în interior. Extrem de bine punctat. Și într-adevăr pot să spun că am observat și eu același lucru. Inclusiv la mine, în trecut, aveam dificultăți în a fi în mine, cu mine, și a sta acolo și a mă bucura de momentele acelea. Cred într-adevăr că pot ieși la suprafață unele lucruri poate care nu ne plac sau pe care cumva le judecăm, le blamăm și când realizăm că sunt în noi, e și mai mare drama și atunci evităm să le confruntăm. Dar ce frumos e când ne dăm un pic de spațiu și ne reușim să ne reîntâlnim cu noi. Și uite că prin ceea ce faci tu ne ajuți să ajungem acolo și facilitezi cumva momentele acestea. Da. Carmen, îți mulțumesc foarte mult. A fost o incursiune extrem de informativă în cronicile akashice și în ce ne pot descoperi ele și cum ne pot ajuta să fim mai conectați cu noi, mai buni cu noi, mai înțelegători și să acționăm din ceea ce este sufletul nostru și din toate minunățile care sunt acolo și sunt la fiecare dintre noi. Și eu îți mulțumesc pentru invitație și mă bucur să văd că tu ești conectată și prin această serie de podcasturi la ce își dorește sufletul tău să faci. Am lucrat împreună, se vede. Într-adevăr, eu am trecut prin procesul acesta cu Carmen și a fost minunat. Confirm că nu este tot timpul ușor, însă e o aventură, este o experiență și chiar merită să ne dăm șansa acestei aventuri. Și îți mulțumesc foarte mult, Carmen, pentru tot ce ești și tot ce faci pentru noi toți. Și mulțumiți-vă în primul rând vouă, că acolo e proces.
Exact, exact. Aici se încheie episodul cu numărul 4. Mulțumesc tuturor celor care și-au făcut un pic de timp să ne asculte și să ne descopere. Să aveți zile magice în continuare și să ne revedem cu bine la episodul numărul 5. La revedere!